Aș vrea să citim cuvântul Domnului din Fapte 1, așa cum spuneam, și să începem citirea incluzând și partea în care ucenicii, după înălțarea Domnului, se rugau acolo în camera de sus, versetul 12, Fapte 1 cu 12 în continuare. Atunci ei s-au întors în Ierusalim din muntele numit al Măslinilor, care este lângă Ierusalim, departe cât un drum în ziua sabatului. Când au ajuns acasă, s-au suit în odaia de sus, unde stăteau de obicei. Erau Petru, Iacov, Ioan, Andrei, Filip, Toma, Bartolomeu, Matei, Iacov, fiul lui Alfeu, Simon Zilotul și Iuda, fiul lui Iacov. Toți aceștia stăruiau cu un cuget în rugăciune și cereri împreună cu femeile și cu Maria, mama lui Isus, și cu frații lui. În zilele acelea, Petru s-a sculat în mijlocul fraților. Numărul celor adunați la oaltă erau de aproape 120 și a zis: fraților, trebuie să se împlinească Scriptura spusă de Duhul Sfânt mai înainte prin gura lui David despre Iuda, care a fost călăuza celor ce au prins pe Iisus. El era din numărul nostru și era părtaș al aceleași slujbe. Omul acesta a dobândit un ogor cu plata nelegiuirii lui, a căzut cu capul în jos, a plesnit în două prin mijloc și i s-au vărsat toate măruntaiele. Lucrul acesta a ajuns așa de cunoscut de toți locuitorii din Ierusalim, încât ogorul acela a fost numit în limba lor Acheldama, adică ogorul sângelui. În adevăr, în cartea psalmilor este scris: locuința lui să rămână pustie și nimeni să nu locuiască în ea, și slujba lui să o ia altul. Trebuia deci ca dintre cei ce ne-au însoțit în toată vremea în care a trăit Domnul Iisus între noi, cu începere de la botezul lui Ioan până în ziua când s-a înălțat El de la noi, să fie rânduit unul care avea să ne însoțească drept martor al învierii Lui. Ei au pus înainte pe doi, pe Iosif, numit Barsaba, zis și Iust, și pe Matia. Apoi au făcut următoarea rugăciune: Doamne, Tu care cunoști inimile tuturor oamenilor, arată-ne pe care din aceștia doi l-ai ales, ca să ia loc în slujba și apostolia aceasta din care a căzut Iuda, ca să meargă la locul lui. Au tras la sorți și sorțul a căzut pe Matia, care a fost numărat împreună cu cei 11 apostoli. Amin. Doamne, îți mulțumim pentru modul în care Tu îți desăvârșești planul Tău în viețile noastre. Te rog, în dimineața aceasta, vorbește Tu inimii noastre. Descoperă-ne Tu tot mai mult voia Ta, prin Scriptură, prin Domnul Iisus, prin conștiința care ai pus-o în noi, și ajută-ne, Doamne, să fim oameni integri și credincioși Ție. Mă rog să Te înduri Tu de biserica Ta, ca să ne împlinim, Doamne, mandatul și chemarea pe care Tu ne-ai dat-o, să fim martori ai Tăi. Doamne, și în ziua de astăzi, mă rog să ne faci Tu sare și lumină. Ne rog, Doamne, să ne faci niște oameni care să căutăm cu adevărat binele cetății în care ne-ai pus. Îndură-Te Tu de noi, de fiecare, și ajută-ne ca, dincolo de limitele noastre, de a înțelege, de a acționa, să ne credem în Tine și să facem tot ceea ce știm deja că Tu ne-ai poruncit să facem. În numele Domnului Iisus Te-am rugat. Amin. Un lucru de care mă bucur este că am văzut oarecum mâna Domnului la lucru în pregătirea acestui mesaj, pentru că am avut dorința aceasta de mult să predic din alegerea lui Matia. Nu știu dacă ați mai auzit vreodată vreo predică din acest episod. Alegerea lui, tragerea la sorți și alegerea lui Matia. Poate unii ați auzit. Cred că și eu, dacă am predicat o dată sau de două ori din acest text. Dar întotdeauna m-a fascinat textul acesta și mereu am vrut să-l explorez, să-l înțeleg mai bine. Și probabil că și unii dintre noastre v-ați tot gândit cu tragerea asta la sorți, cât de recomandată este, cât de bine funcționează ea sau în ce context ar trebui să apelăm la ea. Să știți că nu asta mi-am propus neapărat.
Dar lucrul de care m-am bucurat e atunci când am realizat că voi predica despre alegerea lui Matia pe 9 iunie, când și noi vom face anumite alegeri, și vreau să spun din start că acest text din Biblie nu ne oferă răspunsuri finale, absolute sau specifice pentru alegerile de astăzi. Sunt două lucruri total diferite și am vrut să spun de la bun început. Nu am ales și vedem unde vrea fratele Remus să ne ducă cu alegerile astea. Eu vreau să vă duc și să stăm în Scriptură în primul rând. Și apoi când plecăm de aici, să știm ce să facem și în viața noastră, pentru că tiparul pe care îl văd aici, în acest episod al alegerilor lui Matei, este exact acesta. Ucenicii s-au rugat împreună și nu s-au rugat așa pe ceas, un pic repede, că s-au rugat continuu și rugăciunea a făcut parte din ADN-ul comunității primei biserici. Dar această rugăciune continuă, iată, a fost însoțită și de o aprofundare a Scripturii. Petru a studiat Scriptura și el a făcut anumite corelații și a vrut să vadă ce spune Scriptura pentru contextul prezent. Dar pentru aceasta, Petru, și nu doar el, a făcut și o analiză a situațiilor, a vremii în care ei trăiau, a contextului lor imediat. Și lucrul acesta de multe ori poate ne lipsește nouă. Să căutăm să înțelegem vremea în care trăim și la ce ne cheamă Dumnezeu într-o vreme ca aceasta. Petru era, cum spunem noi, așa, cu antenele ridicate, foarte atent la realitatea imediată, dar ancorat fiind în rugăciune și în studiul aprofundat al Scripturii. Rugăciune, Scriptură, analiză culturală, numiți-o cum doriți, actuală, și 4, ultimul punct din tipar, este acțiune imediată, ascultare de Dumnezeu. Toate aceste lucruri au fost făcute ca să-i aducă pe ucenici la pasul practic, la pasul care trebuia demonstrat de fapt de ei că vor să asculte de Dumnezeu. Asta a fost toată ideea aici. Petru n-a venit așa doar cu un plan individual și știți cum mai facem unii dintre noi, ia să facem un proiect prin care să mai câștigăm niște puncte, să mai avem notorietate, să mai punem la imagine, și atunci Petru a zis, trebuie eu să inițiez ceva ca ucenicii să vadă că într-adevăr eu sunt cineva între ei, și pac, Petru cu inițiativa. Fraților, uită să-l alegem pe Matia sau pe Just și așa mai departe. Nu, observ aici că Petru, cu toată responsabilitatea, ia o inițiativă care se bazează pe rugăciune și pe studiul Scripturii. O inițiativă care n-a fost menită să-l înalțe pe el, ci a fost menită să conducă întreg grupul de ucenici spre ascultarea de Dumnezeu. Și acest tipar îl vedem nu doar în acest episod, și în general Biserica lui Hristos trebuie să funcționeze pe aceste coordonate. Ce facem astăzi aici? L-am adorat pe Dumnezeu prin cântări. Ne-am rugat în dimineața aceasta de mai multe ori, slavă Domnului. Rugăciune pentru cei din jurul nostru, pentru a-L adora pe Dumnezeu și a ne încrede în El. Studiem Scriptura și o aprofundăm prin mesajele pe care le avem și nu doar prin aceste mesaje. Dar toate aceste lucruri trebuie să ne conecteze la realitatea vremii în care trăim. Ca acum și aici noi să putem fi martori, curajoși, credincioși al lui Dumnezeu. Și lucrul acesta să se reflecte în faptul că în acțiunile noastre, oricare ar fi ele, se desprinde o notă dominantă, ascultarea de Dumnezeu. Pentru că și ucenicii la început, atunci când au fost aduși la judecată și au fost abuzați în acea judecată pentru că au fost nedreptățiți, închiși, Petru vine și spune celor în autoritate, socotiți ce este mai corect, ce este mai drept, să ascultăm de voi sau să ascultăm de Dumnezeu. Și prin aceasta Petru n-a vrut să excludă autoritatea liderilor de atunci, ci a vrut să arate că prima
prioritate. Prima opțiune este ascultarea de Dumnezeu. Și această ascultare ne ajută în reglarea atitudinii noastre și față de autorități, și față de semeni, și față de natura în care suntem și de responsabilitatea față de creația lui Dumnezeu. Toate aceste lucruri partidele le reclamă și vor să și le asume, dar noi le-am primit deja din partea lui Dumnezeu. Să avem grijă unii de alții, să avem grijă de creația lui Dumnezeu și să respectăm demnitatea pe care Dumnezeu a pus-o în fiecare dintre noi prin faptul că ne-a dat chipul și asemănarea Lui. Sunt lucruri generale, dar foarte serioase și ca niște stâlpi care susțin, de fapt, tot ce înseamnă viața noastră pe acest pământ. Însă mă întorc la text. L-am văzut, așadar, cum ucenicii s-au rugat, au studiat Scriptura, au analizat lucrurile și au luat o decizie clară. Cineva trebuie să umple golul lăsat de Iuda. Și văd aici mai multe probleme, mai multe întrebări care ar putea să ne stârnească interesul și așa cum am amintit deja, este tragerea la sorți o procedură aprobată de Dumnezeu? În ce contexte de viață este potrivit să tragem și noi la sorți pentru a afla, să zicem așa, voia lui Dumnezeu? Este ok lucrul acesta? De ce nu alegem, poate și noi, păstorii sau pe cei din comitet în felul acesta? V-ați gândit? De ce nu am face așa? A fost Iuda predestinat să-l trădeze pe Mesia? De ce profețiile despre un trădător s-au împlinit exact în dreptul lui Iuda și nu al altuia dintre cei 12 apostoli? Apoi o altă chestiune serioasă. Suntem noi liberi să facem alegeri reale sau trăim într-un univers în care totul este determinat sau, mai spiritual spus, în care Dumnezeu a hotărât deja totul și noi doar ne îndreptăm spre un destin implacabil, indiferent de alegerile pe care le facem? Să fie oare așa? Apoi, cum putem aplica Scriptura la viața noastră fără să greșim în modul de interpretare acesta? Vedem că Petru a făcut niște corelații foarte interesante. Cum putem noi ști ce verset se poate aplica la viața noastră și cum? Mă poate ajuta acest text la stabilirea unor principii biblice și practice pentru alegerile electorale din prezent? De unde știu care este candidatul pe care Dumnezeu vrea să-l aleagă în funcție? E o întrebare interesantă. Capcana, aș zice eu. Ce se întâmplă dacă aleg greșit în viață? Mai poate repara Dumnezeu din relele pe care le-am făcut pe parcursul vieții sau sunt condamnat să suport consecințele pentru totdeauna? Iată o paletă de întrebări care pot să se ridice atunci când citim ce au făcut apostolii. A venit Petru și a zis, l-am avut pe Iuda, un trădător, un apostat. Moartea lui tragică o știe tot Ierusalimul. Ne trebuie un alt om în locul lui. Au văzut că doi ucenici din numărul lor se califică pentru această slujbă, dar în momentul în care se aleagă prin ridicare de mâini sau mai știu eu ce, ei scriu 2 bilete și zic, Doamne, alege Tu. Cam asta am citit. Haideți să luăm acum pe rând aceste lucruri, și anume inițiativa lui Petru și modul în care el a ales să facă niște aplicații din Scriptură la vremea prezentă, să privim la Iuda, la exemplul lui, la apostazia lui și să înțelegem ceva despre natura alegerilor pe care noi le facem și 3, să privim la această practică a tragerii la sorți și de ce a fost necesară poate în contextul acesta și nu în altul. În primul rând vă spuneam că Petru ia o inițiativă. Nu e nimic de mirare pentru noi care citim Noul Testament, cel puțin, că Petru ia
inițiativa. Doar că de multe ori el o mai lua mai în felul lui, așa, că și Domnul îl mai corecta și îl mai calma. Oare a făcut bine Petru că a dorit să facă acest lucru? Să știți că sunt nu puțini comentatori biblici care afirmă că de fapt toată această alegere a lui Matia a fost o eroare. Și că de fapt ucenicii trebuiau să aștepte să vină Duhul Sfânt și apoi știau că poate, și am întâlnit lucrul acesta în comentarii, chiar unii care afirmau și alții spuneau că există interpretarea aceasta, că de fapt al 12 apostol era Pavel pe care Dumnezeu îl avea în minte, doar că un pic Petru s-a grăbit și de data aceasta. Vă mărturisesc că n-aș putea să vă dau un răspuns cu certitudine dacă a greșit Petru sau n-a greșit. Dar din modul în care eu am citit acest pasaj și înțelegând în ansamblu lucrurile, nu cred că Luca, și nu am văzut niciunde ca Luca să pună într-o lumină negativă ceea ce s-a întâmplat. Luca descrie acest lucru și o face în contextul în care ucenicii primiseră de la Domnul Iisus porunca și promisiunea de a fi martori în puterea Duhului Sfânt. Și cumva această inițiativă a lui Petru dorea să-i pregătească pe ucenici să împlinească această slujbă. Era dorința lor să-și asume ce Dumnezeu le-a spus, ce le-a spus Domnul Iisus Hristos. Și au zis, noi trebuie să fim martori, dar iată că grupul nostru de apostoli a fost știrbit de alegerile greșite ale lui Iuda și ajungem imediat acolo, așa că trebuie să dăm integritate lucrării noastre, să reparăm din răul care a fost făcut și să punem un om de încredere în locul lui Iuda care să ne însoțească cu această autoritate a apostoliei, a celor aleși de Domnul Iisus, care au fost prezenți, așa cum spune Petru, de la botezul Domnului Iisus Hristos și până la înălțarea Lui la cer. Deci, este înțelegerea mea că această relatare nu este menită să ne ofere să spună, iată cât de mult au greșit ucenicii, ca o greșeală, ci să ne arate că ucenicii își doreau să acționeze, își doreau să își asume ceea ce Dumnezeu și de fapt Domnul Iisus Hristos le-a spus, voi veți fi martori de aici din Ierusalim până la marginile pământului. Acum, e foarte interesant că Petru face niște corelații, niște interpretări ale unor psalmi scrise de David și le aduce în prezent și spune, de fapt, David a scris despre Iuda. Petru îl identifică clar pe Iuda aici. Și spune, cum a reușit Petru să facă una ca asta? Că încă nu venise Duhul Sfânt. Să nu ne înșelăm prea mult aici. A venit Duhul Sfânt peste ucenici sau n-a venit? Ce le-a zis Domnul Iisus când a venit la ei după înviere? A suflat peste ei și a zis, luați Duh Sfânt. Să nu imaginăm că ucenicii erau goi de Duhul Sfânt, n-aveau niciun pic din Duhul Sfânt în ei. Revărsarea Duhului Sfânt n-a venit să completeze un mare gol care era, ci a venit să amplifice, să accelereze, să împuternicească o sămânță care deja era pusă acolo. Petru nu cred că a făcut aceste interpretări de capul lui. Și de fapt vedem că ele rimează și au logică în ansamblul, în imaginea de ansamblu. Și Petru identifică aici, în psalmii lui David, ca fiind niște profeții la un trădător, la cineva care îl va trăda pe Mesia, pentru că mulți din psalmii lui David sunt psalmi mesianici, care l-au în vedere pe Domnul Iisus. Și atunci, normal că tot ce a scris David în psalmii lui mesianici cuprinde și partea aceasta a trădării lui. Și iată, vedem că Dumnezeu a îngăduit și în planul lui era acest rol. Era acest rol ca unul din ucenici să-l trădeze. Și aici este marea zbatere și a teologilor și a oamenilor de rând care se întreabă, bun, dar
A fost Iuda predestinat să-l trădeze? Ce vină a avut Iuda dacă deja David scria despre trădarea aceasta? Săracul Iuda, el n-a putut decât să meargă și să facă ce era scris și vai săracul Iuda, nu? Suntem tentați să adoptăm o asemenea interpretare. A fost Iuda liber să aleagă sau n-a fost liber să aleagă? Explicația pe care am auzit-o în mai multe contexte și care mi se pare cea mai plauzibilă este că Dumnezeu nu l-a predestinat pe Iuda să fie trădător, dar Dumnezeu într-adevăr a stabilit un rol pe care oricare dintre cei 12 apostoli îl putea prelua. Doar că Iuda, prin toate alegerile pe care le-a luat în viața lui și modul în care el nu a vegheat asupra inimii lui, l-au adus în punctul în care el a fost vulnerabil și a căzut în această ispită de a dori să-L vândă pe Domnul Iisus. Deci, vedem că Petru a identificat corect lucrurile, dar nu le-a identificat în sensul în care să îl dezvinovățească, să-l absolve pe Iuda de alegerea lui. Aici trebuie să fim foarte atenți. Petru arată că Scriptura a fost împlinită și întotdeauna Dumnezeu își va împlini planul lui, dar Petru arată foarte clar că Iuda și-a făcut alegerea lui. Iuda a avut anumite privilegii și Petru le spune, el era din numărul nostru, era unul din cei 12 apostoli aleși de Domnul Iisus. Ce privilegiu! Și a fost părtaș cu ceilalți la o slujbă cu adevărat unică, slujba de apostol. Sunt doar 12 apostoli și așa vor fi. Unii mai au și astăzi apostoli. Biblia ne vorbește despre 12 apostoli. Pentru că apostolia, cei 12 apostoli au o slujbă unică și Domnul Iisus spune despre cei 12, de ce spun lucrul acesta? Voi veți sta pe 12 scaune de domnie și veți judeca pe Israel. Dar mandatul apostolic și darul apostoliei sunt lucruri diferite. Slujba de apostol este unică, dar acest mandat și darul apostoliei se referă la acei slujitori care fondează biserici, care plantează biserici, care pun temelia, viziunea unei biserici, principiile ei. Și pot să fie păstori sau alți oameni. Asta este darul apostoliei. Dar nu putem echivala o asemenea lucrare cu slujba unică pe care au avut-o cei 12 apostoli. Și asta trebuie să avem în vedere. Mă întorc la Iuda și vreau să arăt următorul lucru. Din textul pe care l-am citit. Ce vroia Iuda să facă cu banii cu care l-a trădat pe Domnul Iisus? Ați remarcat ce se spune? Ce și-a cumpărat Iuda? Un ogor. Avea el o fixație. Vreau să cumpăr un teren. Probabil că era un ogor fain undeva, pe lângă Ierusalim. Și imagina Iuda, aici îmi voi trăi viața, aici mă voi simți bine, aici îmi voi dezvolta un business și așa mai departe. Și atât de mult și-a dorit Iuda lucrul acesta. Cu toate că Hristos i-a zis, voi trebuie să mergeți pentru mine. V-am ales să fiți cu mine, să mergeți cu mine. Iuda avea alte planuri. El nu-i interesa să meargă, să se ducă. Vrea să stea priponit undeva, să își dezvolte el planul lui. Și când s-a evit prilejul de a obține niște bani repede și ușor, pentru a-și atinge ambiția planului, ce a făcut? A fost vulnerabil în fața acestei ispite. De ce?
De ce a fost vulnerabil? Pentru că el n-a vegheat asupra inimii lui. Și în inima lui au lăsat ca alte gânduri și gândul lăcomiei să-l domine. Și acum atenție, în alegerile pe care noi le facem constat acest tipar și unii oameni vorbesc de un soi de determinism, adică tu parcă nici nu poți alege altfel. Da, în tot ce înseamnă radiografia unei alegeri intră chiar și modul în care noi suntem structurați fizic. Familia în care am crescut, trecutul, ADN-ul nostru cu ceea ce moștenim de la, da, într-o familie în care au fost alcoolici, nu înseamnă că cine se naște acolo va deveni în mod automat alcoolic, dar va avea această înclinație, va trebui să lupte cu ea. E acolo. El nu este predestinat să devină alcoolic, dar are anumite inclinații pentru că, așa cum spune Dumnezeu, neascultarea de Dumnezeu se pedepsește, zice, în generațiile care vin și cei care umblă în voia Domnului, generațiile vor fi binecuvântate. De ce? Pentru că acest lucru noi îl transmitem mai departe. Observați că în această anatomie a alegerii, în această radiografie a unei alegeri, intervin foarte mulți factori. Și, într-adevăr, aproape îi spune, domnule, ești împins acolo, ești atras acolo. Dar este un aspect foarte important, și anume că Dumnezeu ne-a binecuvântat cu această capacitate a liberului arbitru, care într-adevăr a fost afectată de căderea noastră în păcat, dar atenție, nu eradicată. Dumnezeu nu ne-a eradicat capacitatea de a alege liber, dar păcatul ne-a afectat capacitatea noastră de alegere. Și aici vedem și ce s-a întâmplat cu Iuda. Firea lui, ambițiile lui, lăcomia lui, poftele lui, neloialitatea lui față de Hristos care era deja acolo, toate acestea le-au făcut ca atunci când putea să facă o alegere, să spună nu, să-i fie de fapt prea greu. Și când Domnul Iisus îi spune lui Petru, Petre, tu te vei lepăda astăzi de mine. De ce credeți că a spus Domnul Iisus asta? Că avea Petru un destin implacabil și era predestinat să se lepede? Nu. Ci pentru că Domnul Iisus a văzut că Petru nu ajunsese în punctul în care să-și poată asuma o încercare așa cum urma să întâmple. Este ca și cum ar fi aici o halteră de 100 de kilograme și vine un copilaș, uite, copilașul vostru, Tobias, așa, că aveam un lapsus așa pe moment, dar era să zic tot Dominic, dar cred că din cauza de 9 iunie. Deci vine Tobias și eu le spun la Patrice, nu o să poată ridica gantera. Am predestinat eu ceva? E o halteră de 100 de kilograme acolo și eu o să zic din start, înainte să, eu vă spun ceva, nu va putea ridica, ce ziceți de asta? Este evident. Era evident că Petru nu era pregătit să treacă prin ceea ce urma să treacă. Domnul Iisus a știut și l-a avertizat, Petre, tu vei cădea. Dar după ce te vei întoarce la frații tăi, după ce te vei întoarce la Dumnezeu, să întărești pe frații tăi. Noi suntem responsabili de toate alegerile pe care le facem, de orice natură ar fi acele alegeri. Nu ne putem justifica, Dumnezeu a vrut ca eu să cad în păcat. Dumnezeu mi-a dat aceste ispite sau aceste... Nu eu sunt de vină. Tot ce alegem este modul în care noi ne-am pregătit și fiecare alegere pavează calea următoarei alegeri. Cu cât luăm mai multe alegeri bune, șansa de a lua alegeri bune mai departe crește. Cu cât facem alegeri greșite, șansa de a continua cu ele este la fel de mare. De aceea e important ca undeva, cum a fiecare dintre noi, să schimbăm acest macaz. Și dacă am văzut în viața noastră anumite lucruri, să spunem, ajunge, vreau să aleg altfel, vreau să cer putere de la Dumnezeu, să pot să aleg ce dorește El. Iuda n-a cerut putere de la Dumnezeu. Iuda n-a fost interesat să asculte de Dumnezeu. Iuda
n-a dorit decât să-și urmeze planul. Și iată ce destin tragic a avut. Moartea lui este descrisă atât de plastic, poate cu prea multe detalii, cum s-a spânzurat, cum s-a spintecat, cum i-au ieșit toate măruntare și de ce? De ce credeți că Biblia ne arată lucrul acesta? Ca să arate de fapt că așa sunt toate alegerile noastre fără de Dumnezeu. Ne duc într-o stare cumplită și tragică. Am văzut inițiativa lui Petru, am văzut alegerea lui Iuda și apostazia lui. Haideți să vedem cu tragerea la sorți. Unde e foarte simplu. Cine i-a ales pe cei 12 apostoli? Domnul Iisus. A fost un gest de normalitate ca apostolii ceilalți, nu să zică, Doamne, Tu ne-ai ales pe noi, Tu ai ales. Alege și de data aceasta. Și modul cel mai natural era tragerea la sorți. De ce? Pentru că în cultura ebraică și în Vechiul Testament mai găsim această procedură a tragerii la sorți. Și chiar în Cartea Proverbe spune că sorțul hotărăște între cei puternici. Atunci când ai două opțiuni egale, exista această practică de a trage la sorți. Dar atenție, tragerea la sorți era făcută când erau două opțiuni corecte și egale. Noi nu punem, Doamne, astăzi să văd, merg la biserică sau nu? Scrii bilet, nu merg la biserică, merg, nu merg la, Doamne, asta a fost voia Ta. Poate credeți că am exagerat, dar n-am exagerat. Așa facem unii biletele, când tragem la sorți aiurea. Punem tot felul de bazaconi acolo pe bilete și apoi spunem, Dumnezeu a ales. Vreau să trag un semnal de alarmă. Tragerea la sorți nu o mai găsim niciunde de aici înainte ca apărând în Scriptură. Eu nu vreau să spun, gata, s-a zis cu tragerea la sorți. Deși Biblia ne arată, Noul Testament, Faptele Apostolilor, că după acest episod nu a mai fost cazul și în celelalte condiții spune, Duhul Sfânt a pus pe inima lor, după post și rugăciune, a zis, puneți-mi deoparte. Și apostolii au luat decizii fără tragere la sorți. Aici a fost un caz cu totul special. Era vorba de un rol de apostol, unde, într-adevăr, trebuia să se lase suveranitatea lui Dumnezeu să primeze, pentru că El și-a ales și pe ceilalți apostoli. A fost o decizie între două alternative la fel de valabile, la fel de bune, dar unde trebuia să primeze voia lui Dumnezeu, alegerea lui directă și s-a văzut Matia. De aceea spun să nu ne grăbim cu tragerea la sorți. Dar dacă tot vrei să faci lucrul acesta, asigură-te de câteva lucruri. Unu, că ambele cauze sunt în voia lui Dumnezeu. Că sunt două alternative egale și în care oricare ar fi ele, tu rămâi în voia lui Dumnezeu și îl onorezi pe Dumnezeu. Și dacă ai încredințarea aceasta și te ajută și după aceea spui, Domnule, așa am tras, așa fac, e bine. Dar nu mai trag, și vrut celălalt. Mai trag o dată. Eu zic atunci să nu mai tragi deloc. Noi nu trebuie să ne jucăm cu lucrul acesta, să-L punem pe Dumnezeu în tot felul de contexte și apoi, cum este expresia, să ne tragem de șireturi cu El. Că n-ai ales bine, Doamne, mai încercăm o dată. Pentru că asta se întâmplă și cu aplicarea versetelor din Scriptură, în care noi facem ca acel arcaș care trage săgeata și când săgeata s-a înfipt undeva, merge și face cercurile cu săgeata lui în centru. Noi nu trebuie să aducem Biblia să se potrivească cu acțiunile noastre, ci trebuie să aducem acțiunile noastre să se potrivească cu voia lui Dumnezeu. Dar marea problemă este că oamenii își iau versete din Scriptură să justifice faptele lor și nu își îndreaptă faptele după principiile și valorile Bibliei. Testul, dacă noi suntem sinceri, onești cu ceea ce facem, este dacă acțiunea noastră este menită să arate ascultarea noastră de Dumnezeu, supunerea noastră față de voia Lui. Dacă de fapt noi vrem, ca și Iuda, planul nostru să se facă, afacerea noastră să prospere, indiferent ce se întâmplă cu ceilalți, ce făceau apostolii și biserica după pogorârea Duhului Sfânt cu ogoarele, cu tot ce aveau? Ce făceau?
Nu vi se pare interesant cum spune de Iuda, care a vrut să pună mâna pe un ogor să-l țină, și apoi Anania și Safira, care și au vândut, dar au mai ținut și pentru ei. Vedeți, această temă a ogorului o mai vedem în Faptele Apostolilor. A fost un moment atunci, niciunde nu spune că practica aceasta trebuie continuată, dar arată ceva. Ucenicii erau gata să se deslipească de tot ce aveau ca să rămână alipiți de Dumnezeu. Inima noastră nu trebuie să fie alipită de nimic. Nu spune niciunde că nu trebuie să ai posesiuni, că e păcat să fii bogat sau așa mai departe. Dar Biblia ne spune foarte clar că inima noastră nu trebuie să fie alipită decât de Domnul. Dacă altceva se interpune, să știți că sunt oameni care n-au nimic și inima lor este plină de lăcomie și de pofte. Să nu ne înșelăm, să spun eu sărac. Pare rău. Dar ești la fel de vulnerabil la păcate. Și bogații și săraci. Nu ține de asta. Totul este de inimă. Deci, să găsim aminul. În dimineața aceasta am înțeles câteva lucruri. Că într-adevăr Dumnezeu își urmează planul lui și El alege în știința Lui și în preștiința Lui să ducă lucrurile în direcția pe care El o dorește. Dar aceste alegeri suverane a lui Dumnezeu nu ne absolvă pe noi de a fi responsabili de deciziile pe care le facem pe acest pământ. Noi trebuie să apelăm la Duhul lui Dumnezeu prin rugăciune, prin studiul Scripturii, prin înțelepciunea comunității în care suntem și în care analizăm împreună lucrurile, ca să găsim calea cea mai bună de a asculta pe Dumnezeu. Asta este ținta. Orice decizie a noastră, orice alegere a noastră trebuie să fie ascultarea de Dumnezeu. De ce aleg eu un lucru? Care e motivația mea? Care este atitudinea cu care aleg un lucru? Mă încred în Dumnezeu? Asta ne învață alegerea lui Matia. Și, într-adevăr, nu cred că în vremea de acum noi suntem chemați să ne alegem păstorii sau membrii în comitet prin tragere la sorți. Pavel spune lui Timotei, numește, pune pe cei care sunt vrednici, le dă o listă. Dacă dorește cineva să fie episcop, dorește un lucru bun, nu mai trage la sorți. Asigură-te că are calificarea spirituală, morală, să fie cât mai mulți slujitori. Sunt multe alte lucruri, dar haideți să ne întrebăm, ce se vede în alegerile noastre? În trecut, în prezent? Se vede acea notă de smerenie în fața lui Dumnezeu, în care El știe mai bine, în care El are toată imaginea de ansamblu și pe care noi nu o cunoaștem decât în parte. Noi suntem chemați să alegem să ne încredem în Dumnezeu, să facem voia Lui în viața noastră. Ți s-a arătat, omule, ce este binele. Și ce alta cere Domnul de la tine decât să faci dreptate, să iubești mila și să umbli smerit cu Dumnezeul tău. Textul de astăzi nu-ți spune unde să pui ștampila azi, dar îți spune că tu trebuie să fii credincios mai întâi lui Dumnezeu. Du-te din casa Domnului de aici cu această dorință. Vreau să te onorez, Doamne, pe tine. Vreau ca cei care mă cunosc să vadă în mine un om care caută să facă ce este drept în viața lui, în familia lui, la serviciul lui. Un om care vrea să afirme adevărul, un om care iubește semenul, arată empatie, compasiune și un om care rămâne smerit în toate. Da, poți să faci multe alegeri greșite în viață, dar dacă le-ai făcut din ignoranță sau din neștiință, este una, dacă le-ai făcut știind că încalci voia lui Dumnezeu, este alta. Și într-un caz și în altul. Pocăința poate ajuta mult. E adevărat, unele consecințe rămân. Dar cel mai important lucru este că prin pocăință și credință
Noi avem perspectiva cerului. Avem perspectiva împărăției lui Dumnezeu. Și chiar dacă aici am făcut greșeli, care încă ne mai urmăresc, Dumnezeu ne dă puterea să creștem, să înfruntăm și să ne asumăm responsabilitatea pentru tot ce facem. Nu te teme că alegi greșit, atâta timp cât vrei cu tot din adinsul să placi lui Dumnezeu, să faci voia Lui. Domnul să ne dea multă înțelepciune. Aș vrea să ne ridicăm și să avem câteva rugăciuni în dimineața aceasta, personale și publice, cu voce tare, cu ceea ce Dumnezeu ne-a vorbit, dar mai ales să ne rugăm pentru orașul nostru Timișoara, pentru județul nostru Timiș, pentru țara noastră și pentru continentul pe care suntem. Să știți că și în alte țări din Uniunea Europeană s-a votat sau se votează. De acolo vin multe influențe, multe decizii. Ele își vor ținea cursul lor, dar ele nu ne absolvă pe noi de a fi loial valorilor noastre și de a fi loial lui Dumnezeu. Haideți să mijlocim înaintea Lui.